Trebuia să încep. Pe canalul principal nu voi putea să postez o săptămână, ok? Fiindcă am luat azi strike pentru hate speech în urma filmului postat în care explicam că musulmanii nu sunt prietenii tăi, ok? Fiindcă Coranul este copiat după Sfânta Scriptură și plagiază Sfânta Scriptură, ok? În Sfânta Scriptură nu scrie nicăieri despre vreun profet Mohamed și știi, scrie în Cartea Proverbelor I do not understand the ways of an old man with a young woman, da? Aisha din Coran avea 12 ani, știi, soția lui Mohamed ăla, mă înțelegi? Și el avea, mă înțelegi, hai să... Deci în primul film pentru care am strike-ul ăla de 7 zile pentru hate speech, pentru care nu mai pot posta 7 zile, am folosit cuvântul pedofilie, mă înțelegi? De asta mi-au dat strike pe canalul ăla. Așa, în afară de asta, vor să modifice datele de upload, fiindcă vor să șteargă canalul ăla, ok? Fiindcă odată este legacy account și pot posta gen chestii peste 10 minute sau în fine de o durată mai mare, s-ar putea să-l pot transforma gen în post de televiziune dacă e cazul, așa, dar nu asta e faza. Vor să scape de playlist-ul cu e-mail-urile făcute publice și datele de upload vor să le modifice. Eu am făcut print screen-uri cu datele de upload ale tuturor filmelor de pe canalul ăla, inclusiv la timelapse-uri, ok? Că și pe alea vor să și însușească gen volumul de poezie, timelapse-urile, să spună că sunt ale lor, că sunt făcute de ei, etc. Ok? Și pe lângă print screen-uri cu datele de upload din YouTube Studio, am și filmat YouTube Studio dând scroll pe el ca să se vadă datele de upload. Ok? Da, deci asta voiam să spun. Nu voi fi activ pe canalul principal o săptămână. Ok? Îmi pare rău dacă te bazai pe contentul meu pentru vreuna din chestii. Te descurci tu, frate. Hai că Yahoo are milă de credincioși, da? Baftă!